Vișani. Vișani ăsta, dar asta pe bune, asta chiar poți spui că e stat cu blocuri. Ăsta știi stat cu blocuri. E că e stat în comuna Bârnova. E primat, uite, mi-ai fost pe aici. Da. Nu mai, adică am mai fost o dată, dar din trecere așa. Hai mai jos puțin. Stai ca să... Da, acum oricum noi... Bună, da, deci Da. sunt și case, că Sunt și case, case. da, dar la vale numai blocuri, băi, un noroi ferească Dumnezeu. Bă, ferească Dumnezeu, un noroi să mor dacă. Ferească Dumnezeu. Vedem dacă coborâm așa în vale? Da, da, hai mai în vale, dacă toți suntem pe aici. Da. E strada asfaltată. Băi, uite. Asta e ok. Dar unde a urcat, dacă e după aia să... Bă, ferească Dumnezeu. Și drum. Dar oricum aici cred că sunt mulți milionari. Da, da. Nu? Da. Păi gândește la casele astea. Milionari. Sunt foarte mulți IT-ști, asta e toată chestia. M-am făcut tot. Am unde e biserica? Am trecut pe lângă ea. Nu știu dacă nu era în construcție. Nu știu, tot e în construcție aici. Era. Cu haur. Cu bune că era cu haur. Ia. E așa ca și impresie, dar până la urmă nu la ce am... Ce? Mergi mai față mai ca să... față, nu știam, am crezut că ai făcut ceva cineva. Băi, să mure dacă nu... Am văzut cine e. Da. Deci ăsta pe bune, e fix, cum se spune, bă, stat cu blocuri, chiar e stat cu blocuri. O grămadă de blocuri, dar ăsta e mult pe crește așa, ca în, nu știu dacă știi, ca în, unde era? În Cipru, Păi aici au fost vii înainte, cred. Are logică. Aici au chiar vii, Zang. din câte știu eu. Înțelegi? Uite blocurile alea negre, alea îmi plac. Le vezi, nu? Da. Da, o să mai filmați de jos, da? Da. Am să... Unde mergi cu mașina? Pe aici, nu? Pe unde am venit? Unde ai venit, nu? 2000 de oameni. Dar bine, asta a fost în 2021. 2000 și ceva de oameni, acum cred că vreo 4-5 mii să moră dacă nu. Da. Bine, nu știu dacă e așa, dar... Aia e biserica. Unde-i? Uite, mă, dar mai era una într-un vârf de apa, dar bă, dar poate aia nu era biserică, poate era un castel la un țigan. Da, te-ai văzut cum arăta? Da, da. Arăta, avea turnezi de alea, dar mi se părea mie, bă, ori biserică, ori casă țigănească. Da. Cred că tot închis și dar oricum mergem. Cam așa, că mașina nu părea bine, că mai era și de ieri. Mai era și de ieri, dar nu chiar așa. Bă, băiat, dar ce... E înfundată tot. Ala că o să filmăm pe drum. N-ar nimic. Foarte bine, foarte bine. Ia să pe partea aia altă. E înfundată așa, care vedem pe partea altă. Ma. Băi, băiatule, bă, dar ce... Băi, băiat, băi, pleacă. Băi, omule. Bă, lasă-l acolo. Să țin așa, bă, băiatule, trec. Stai că ți se țin țapă ăsta, băi, băiatule, băi. Eu nu... Deci la drumul ăsta am impresia că roțile cad jos. Adică așa se mișcă. Păi dacă e așa, eu abia țin eu telefonul aici, să nu se poată să înțeleagă ceva. Băi, băiatule. Dar la vale, acolo chiar trebuie avut grijă să nu scapi. Dar pe aici am venit, nu? Pe aici, da, pe aici, nu? Dar nu o scap. Că cruzul e cruz, toată viața. Băi, băiate, cât să mai lauzi. Nu mor cai când vor câini. Și aici în casă. Bă, băiat. Băi, băiat. A, nu, încă nu. A, nu, băi, tu ești sigur că pe aici am venit? Pe aici. Băi, ce înseamnă să când de motor, vezi și... Da, ce pot să zic? Ia. Aici. Dreapta ai venit? Da. Așa a fost. Pe aici, pe glodă. Oso, bine la Osoi, mai bine la Osoi ca aici. Mai bine la Osoi ca aici, da? Că n-ai dealuri. Da, n-ai dealuri, da. Aici. Și ce-ai făcut stânga, nu? Da.
Băi, vei aici în palatul ăsta și cobori și vezi noroiul ăsta. Băi, omule, băi, băiatule, bă. Băi, n-auzi! Băi, băiatule, băi, ia. Hai să vedem. Stai. Oh! Ferească! Băi, băiatule, băi! Pe asta! Băi, băiatule, am gândit că o scapi. Stai un pic, stai. Hai că acum e mai normal. Băi, Doamne, ce a fost aia, băi, omule, băi, cum trăiesc, mă, frate, mă? Vrei să dai jos? Nu. Da, aici, dracu, că stai să te dăm undeva la asfalt, la un drum normal. Aici. Sau nu, hai că o să ne dăm mai jos. Mai jos. Băi, Doamne. Salutare! Drumul ăsta este mereu așa sau nu timp de iarnă? Băi, dar când... Nu pe timp de iarnă, când plouă, stai seama că aici ai... Băi, ai palat... Băi, nu știu, bă. Sau... Ai. Am ai cum să ții asta. Băi, Doamne fere, bă, dar ce a fost acolo? Acolo și eu mă așteptam să scapi. Să-mi bag pula. Uite, ce? Uite, aia. Aia nu e biserică, ăla e un castel de țigani ceva, mă. Bă, e biserică, mă. Bă, dar nu prea, mă, că ăla e cu... biserică, mă. A, da, uite, are acolo cruci de alea sus. Am crezut că e ceva țigănesc, mă. Mai deschisă? Nu cred. Cine dracu urcă acolo în noroiul ăla? Am mers pe acolo, n-am mers? Mă pare că am mers, dar nu știu ce zic. Eu am crezut că e ceva... Dar nu urcăm, lasă-o dracu. Băi, nu, lasă. Băi. Stai puțin, băi, am fost aici. Am fost pe ea. Dar nu știu cum dracu să ajungem acolo. A, unde acolo? A, nu, acolo spune că nu se poate, că nici măcar nu e aranjat, încă nu e deschisă treaba aia. Hai să mă. Băi, băiatule, bă. Hai de cap meu cum arată la roți. Ia. Sari noroiul. Foarte bine. Și aici ajungem din nou la strada. Din nou la strada aia periculoasă. Bă, acum chiar iar e prin pericol, acolo la pericol. Unde e periculos? Aici. Ia, sper să... Să nu mai scap, că aici nu mai scap. Bă, să-mi bat pula, să-mi bat pula! Mă pula! Bă! Hai că e bun. Băi, omule, bă, băi, băiatule, băi. Să mai speri mașina aici, la să mai speri, nu? Ce rost are? Ce rost, n-ai bani degeaba. Băi, dar te mai și muncești, ce de-aia să mai speri? Nu știu, dar pe acolo nu ridic. Nu știu, un BMW nu cred că ridică pe acolo. Nu știu ce zic. În sens de asta, dacă nu mergi cu viteză, cum am, nu știu. A, nu, dar bine, un X-Drive urcă, dar... Nu X-Drive, de asta normal, da? Dacă nu mergi cu viteză, sus, adică demaraj. Da, nici eu nu cred. Dar... Și tracțiuni față, cred că... fan BMW acum, bă, urcam pe acolo, nu urc și omule, că nu urci cu tracțiuni față, ape spate. Știu cum contează șoferul, dar dacă nu ți-ai puțin și dacă ți-ai demaraj, ai văzut, că e bum. Da, ai și perit, da. Ai călcat să scapi sub aia, sub control. Foarte bine, dar uite frumos, pisic albă, bun, perfect. Și... Ia zi pe unde, uite ăla e blocul care am zis eu, arată într-un fel. Asta e mai țărănesc, ăla e șmecher. Care? Pe ăla zic eu. Ăla zic eu. Ăla e șmecher. Sau cum spui tu șmecher? Șmecher, da. Mergem aici și mergem pe aici. La ieșire, așa. Dar oricum o să mai continuăm. Ia că sare. Că sare, nu? Sarezi de dacă stai. Nu stai, nu. Nu-s pietre.
Nu, că nu sare, încă nu doar noroi, nu-i pe apă. Da. Nu sare. Adică o să mai coborâm noi un pic din mașină, vedem dacă e ceva interesant pe aici. Mașina după ce a fost, după excursia aia, bă, băiat, tot e infundată. Mor dacă nu. Mamă! Băiatule, băi! Oare poate să te oprească pe aici, întârziat? Nu, cred. Nu, doar la plăcuți, atâta. Dar du-te la Vișane, mă, Ferica. Îți pară drumul Deci mi-a dat și unde stau eu, unde, în Vișane. Gata, înțeles. Dar aici ce e? Aici e un spațiu comercial. Sus acolo, cred că... Bă, nu știu, pizza, ceva, nu știu, poate încă e renovare, adică mai trebuie să construiești. Nu știu, ce aici? Da. Ce, nu știu, dar... Nici nu prea ce spune așa despre Vișan, da? Cine stă pe aici? E un sat. Ceva așa ca primă reacție, da, e fix un sat. E un sat care n-ai ce să spui prea multe. Nu știu dacă au pară în asta, au ceva, pară, au... La biserică n-am fost, apropo. Dar... Mergem la biserică acolo. Mai mergem pe la biserică. Blocurile sunt foarte... Băi, dar aici mă aștept să fie deschisă biserica. Da. Că e... Mami, parcă e un sat, dar e... pare oraș. Da. Au blocurile alea ce e... Păi asta zic, că e designul foarte frumos. Mișto. Proiectantul inteligent. Și artist în același. Nu știu cum a treaba asta, dacă ele sunt cu adevărat sănătoase pe termen lung, nu știu. Bă, da, că au... Oare? Da. Au și termen, nu? Au, acum, cum să spun eu, sistemul ăla făcut la fundații, cum ar fi el pe o șină așa. Deci, dacă el se mișcă, dacă e cu tremur, blocul rămâne pe loc și pământul mișcă sub el. Am înțeles. Dar mă refer așa, ca și... Deci cum ai stat tu pe roli, pe o masă, da, și cineva te-ar mișca, înțelegi? Da, tu stai pe loc și masa se mișcă, sub tine. Da. Uite, mă gândeam așa, dacă materialele cu adevărat le-a pus exact cât trebuie, știi, la căresc, la asta. Acum suntem în România, nu poți să știi. Nu mai ești. Dar oricum o să mergi să filmăm la biserică, da. Da. Uite, e fix mașina asta trebuie aici, bă, este Ford Raptor. Băi, dar ce mașini noi sunt. Asta trebuie aici. Deci, pe bune, să te muți în Vișani, n-ai ce căuta, bă, frate. Am orice mai stă, deci în Osoi e bine. N-ai ce căuta. Bine, Osoi și dezastrul că l-a băgat... O, spune că e bine. Na, au o canalizare, și de asta au dezastrul ăsta acum, dar nu era chiar în halul ăsta. Având în vedere că acum aici un cartier nou, poți să-i numești, nu știu. Aici e doar pe... Băi, omule, băi, ce puțin căneala asta, băi, băiat. Uite, știu ce casă mișto aici. Uite, știu ce casă mișto aici și... Stau cu drumul, băi, omule. Cred că aici trebuie să ieși din casă, să ai totul pavat sau totul, na, să fii totul... Ce face casa asta aici? Cum ești tu pe jos pe aici? Cum? Dar unde ești aici? Ai de cap. Uite, știu cum ne-au urcat gunoaiele ăștia. Băi, băiatule. Aici e doar o... Nu e un drum aici. Dar nu e un drum ăsta. Stai că se întoarcem, cred că. Băi, ce... Fai. Stai ușurel că se oscă. Intră într-o întâia, intră, nu? Da, intră întâia. Bun, băi, intră întâia, bun. Băi, omule, băi. Băi, băiatule, băi, ce se aude. Uite și ce casă, chiar mișto aici. Unde stai, mă? Băi, da, fix asta e mașina care îți trebuie aici. Deci fix asta e mașina care îți trebuie ca să stai în Vișani. Și ciubote. Am înțeles, astea casele le-a făcut repede la vânzare. Am înțeles, le fac băieții, le fac la fel, Mamă, uite, am filmat bordul, îmi place. Da. Așa, la biserică. Ai înțeles exact unde a spus omul ăla, la biserică? Eu nu mai știu, a spus undeva... Nu mai știu ce a spus. Faci dreapta, prima dreapta, după aia ceva cu troiță și ceva. Oricum trebuie să mai faci dreapta undeva. Da, auzi și eu. Ceva ce nu-i bun. E exact ca la Jeep se aude. Ce? Ia. Dar ce se aude? Sunetul ăla oare să fie de la... Contează. Nu știu. Rotile astea. Băi, da. Merge. Băi, biserica din Vișani, dar e... Hai de capul ei. Da. Bă, dar nu știu, a fost un pic de asfalt, așa, drum cât de cât, dar în rest, până aici, hai că a fost până aici drumul bunișor. Pare pe 25 de lei că e închisă? E închisă sigur, cum, par eu. E închisă sigur.
Eu zic că... Îți dau 10 lei dacă e deschisă. 10 lei îți dau. Mă, fii atent, dacă acolo sus are goarnă, dar nu mai are clopote. Bă, de aici nu mai e mic, nu mai e bun, bă, frate, e bun. Ia. Clasic. Clasic. Clasic ortodox. Adormiți vii. La vii, acolo. Pentru oamenii care trăiesc. Hai, spune ceva despre biserica. Bizantină, e o structură, dai seama ce să spui. Bă, uite leacă, da. Da. Îmi place. Bă, dar de câți ani e asta? Deci văd câteva sute de ani. Oricum câteva sute de ani, cred că are. Da. Dar, având în vedere că lumea nu dădea buleal înainte, a ținut. Da, nu știu. Bine. Îmi dai o dușcă și... Dai o dușcă, nu-i dau nimic. Mamă, dar ce... Ia, să... Uite-l... Vezi că vine încoace. Cine vine? El, domnul. Glumesc. Ai văzut ce periculos sunt, de bune? Uite, Vișane. Stai. Deci... Dar cred că se întinde... De unde se întinde? De aici? De unde se întinde? De aici? Da. Deci ăsta e sat în comuna Bârnăva. Îți dai seama ce sat ăla. Deci acolo e mai centrul orașului. Ăla e centru, acolo. Centrul satului. Ăla e jos, acolo unde e asfalt. Da. În rest, acolo unde e alt. Ce să fie acolo? Ia de la. Hai. Quante? Dar nu să nu-i deranjăm, că băieții o și fac, se ocupă de business. Da. Ce să spui? Uite, aveți lumânare pe aici? Sincer, nu. Da, n-am lumânare. Nu avem lumânări. Unde poți să văd ceva înăuntru? Stai un pic. Nu. Nu? Nu. Ba da. Poți să văd, dar n-ai ce să... Salutare, bună ziua! Salut! Cam asta-i. Deci, părerea despre... Treaba e la Vișan, că aici o să fie ultimul video. Ultima parte. Treaba e că noi hai să mergem cât de cât așa, să faci așa un giro. Bă, dar n-ai ce căuta. N-ai ce căuta. Bă, urât să. Bă, urât-i, Doamne ferește. Bă, dar aici s-a făcut aici numai pentru bani. E singura chestie care s-a fost interes de bani. Hai să facem bani, hai să facem bani. Și dacă zici orice clădire care am văzut-o, s-a făcut acolo, se făcea vreo 4K, 5K, toate erau la fel, erau proiecte din astea în care... Dar toate ce duc să-ți fac la fel și... Dar noroi că aici n-am văzut, băi, nu mai e de mult, bă, băiatule, în halul ăsta, eu n-am mai văzut așa ceva. Nu știu că mai există localități cu blocuri mai ales. Deci, oameni cu case de sute de mii de euro. Uite și aici, chiar lângă biserică. Hai de capul meu. Ai văzut cum arăta roaba la oamenii pline? Păi chiar, da. Umplută era. Era umplut de noroi. N-ai ce, deci dacă aș fi, nici gratis n-aș lua. Gratis să-mi dea un apartament, nu l-aș lua. Mă duc, stau cum pot în oraș. Dar aici, cum ai venit, că asta a fost treaba. Am văzut case, cred că sute de mii de euro. Da, bă, sunt case sute de mii de euro, același proiect, același model de casă. Da, nu, că am văzut și case mai diferite. Mai venit ăla cu Ford Raptor ăla avea. Cred că... Cred că ăla cu Ford Raptor ăla cred că avea el proiectele alea. Cred da, că erau... da, cred că da. Nu. Dar, aici faci bani, n-ai ce căuta. Mai bine îți iei gasonieră în Iași, să moare dacă nu, îți iei gasonieră decât să-ți iei aici. Bine, acum fiecare condiție lui. Acum, dar, din punctul meu de vedere... Mai bine să ai în Bularga. Da, da. Deci, personal, nu m-aș muta aici nici gratis. Să-mi dea aici. Ferească Dumnezeu câtă mizerie. Pe aici 15 ani. Chiar mizerie, foarte multe mizerie. Și așa e dezastru, blocuri făcute, dezordonat, aici e spațiu, aici nu, aici gunoi aruncate, pământ aruncat. Dar ți sără numai când te uiți pe geam. Da. Urât. Urât.